forță. Bine. Hai, Clau, e gata? Da. Oh, uite așa, să vedem pe Clau. Nu, Clau, de gre, de gre. Doi. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Bravo. Ia, mă scrii joache. Ești periculos. Clau, și tu? Ai mușchi repede, mama, de jos. Arată mușchi joache. Tine mâna, ia tine mâna jos. Într-o parte așa, într-o parte. Mâine jos, așa, strângem și la burtă. Wow. Și apoi în față prima așa, strânge. Wow, Juliano. Hai, Clau. Hai, dați mușchia. Dai mai repede, hai că se termină bateria. Hai că se termină bateria asta. Păi nu, dezbracă-te, dezbracă-te, dă-i jos repede tot. Hai. Hai. Oh, Claudio, stroie. Faceți cu una? Da. Ia unde-i?